Creatorii faimosului brand Barbie aduc o noutate colecționarilor de jucării, dar și copiilor din întreaga lume. Standardul păpușii perfecte este istorie. Mai nou, păpușile Barbie trebuie să aducă diversitate, să fie expresive și să reflecte realitatea. Barbie, una dintre cele mai celebre păpuși din lume, are acum trei versiuni. O Barbie minionă, una înaltă și una cu forme. După 57 de ani în care Barbie și-a păstrat standardele, talia îngustă, părul blond și ochii albaștri, compania Mattel din California a lansat noi modele care ar reflecta realitatea actuală. It's kind of cool to have people look different. Noile păpuși se pot găsi acum într-o largă varietate, cum ar fi 7 tonuri diferite ale pielii, culoarea ochilor în 22 de nuanțe și 24 de coafuri diferite. Sometimes it's a little bit boring to have all blondes and perfect, so maybe they could be just normal. Diversitatea le permite fetelor să-și găsească modelul dorit. I think it's good because like it shows what is like actually happening in the real world and it like helps people feel better about themselves. Many years they only have one kind of doll and she's very skinny. And tall and too skinny, really. And women don't look like that. They're looking for dolls that look like themselves, different type of bodies, and more importantly, different color skin tones. Frumoasele păpuși Barbie se pot găsi deja pe site-uri de unde pot fi achiziționate de fani.